Sunt Crash, bine la un nou episod de Minecraft Horror Games. Aș jucăm pe Winds of Change și înainte ca acest episod să înceapă, vreau să rog pe fiecare în parte să apese pe butonul de like dacă vă place această serie și doriți episoade în continuare, fraților. Vreau să mă uimiți la acest episod și chiar dacă nu cred că o să se strângă, vreau să vedem dacă putem strânge peste 25 de like-uri. Asta este ziua mea și, sincer, chiar vreau să faceți o surpriză plăcută atingând suma de peste 25 de like-uri. Nu am strâns-o niciodată pe canalul ăsta. Bine, am strâns odată 26 de like-uri. În rest, n-am mai strâns niciodată peste 20 de like-uri. Așa că vreau, fraților, să mă uimiți apăsând butonul ăla de like, nu știu, dați tare. Ideea e că știu că astăzi The Link îmi va face promovarea, așa că diseară veți avea un livestream. Astăzi deja aveți 3 videouri. Și pe lângă faptul că aveți 3 videouri, diseară aveți și un livestream. Așa că trebuie să fiți mulțumiți. Cred. Asta cred că e video care o să postez la ora 2. Și... no. Ok. O să încerc să-l câștig. Până acum, episodul trecut am fost full iron, sabii de diamond și... se pare că nu aveam buzi de diamond, dar eram full iron, sabii de diamond și aveam 4 golden apple-uri. Și ghișe, vine un nemernic de la zburând de la mine și era ceva de genul... pur și simplu zbura, venea gen cu speed, dădea în tine, tu alergai și nu aveai cum să alegi pentru că tipul venea prea repede. De ce filmez eu seria asta, frate, vă place atât de mult? Ok. Facem sabii de iron. Și cum am spus, măcar să ajung în DM. Dacă nu pot să-l câștig, dar o să mă chinui cât de mult să-l câștig. Poate deja suntem 6 playeri. Și mi-e foarte somn. Oh, doamne, după ce termin astea 3 videouri de filmat, programat pe YouTube, mă culc instant. Perfect. De ce am făcut asta? Nu mai, gata. Nu mai. O, doamne. Mamă, ce palpitații mi-a dat. N-acum. Fuck! Ok, perfect. It's foarte... Yes! N-am microfonul oprit. Sunt foarte emoționat, nu știu de ce. Gen emoționat ca să câștig meciul, nu așa, că filmez o grămadă de timp. Fraților, de ce numai căști? Nu vreau numai căști, dați-mi și altceva. Ok, o să mergem, o să coborâm și poate găsim și ceva armor mai bună, gen full iron. Ar fi dubios, da. Hai că poate putem să cadem pe aici. Sigur putem, dar nu dau seama cum. De aici pe undeva există o chestie și poți să cazi printre fensurile astea, nu mai știu cum. Gen, pe aici, hai, plus, așa. Parcă nu mai știu unde era neapărat ușa. Ok, gata. Și dacă nu mă înșel, aici un ter 2. Mă înșel! Ok. Dacă nu mă înșel în partea cealaltă e un tier 2. Nu aici, aici e un chest comun, chestie. Avem full secundare, avem și golden apple, avem de toate. Yes. Măcar. Nu suntem full iron, suntem noi stacați așa, oricum. Cred. Am mâncat sigur. Și fraților, nu știu, vă bucurați de mini-vacanța asta, adică pur și simplu, mie îmi priește super mult pentru că chiar aveam nevoie de așa ceva. Nu mai pot cu liceul. Acum, 4 persoane mai sunt în viață, gândesc că tu sunt full iron. Oh my god. Gen, ăștia, unde sunt? Mă gândesc că sunt la spawn și mi-e frică să mă duc la spawn pentru că cine știe ce zburător de la mai fi și pe acolo.
Și îmi dă recta. Ia uite-l. Asta chiar crede că poate să mă bată cu armura aia. Săracul. Mai suntem 3 oricum. Episodul o să-l postez. Asta e clar. Ok, hai să punem o barcă în hotbar. Un diamond avea? N-avea. E bine. Și următorul. Trebuie să moară unul, frate. Vorbesc serios. Chiar. Ăla e full. Ele. Face baca challenge sau așa. No, tipul ăsta mi-a dat super tare pentru că a făcut jitter click și chestia. Deci, chiar dacă n-am câștigat, cam asta a fost pentru astăzi. Știu că nu postez chiar toate meciurile pe care le câștig, dar cam asta a fost pentru acest episod. Ne vedem în continuare la ora 6. Deci, cam asta a fost pentru astăzi. Eu am fost Clan și fă-te, la revedere. Bye bye.